Alungă, Maică Sfântă, toate grijile mele și liniștește valurile sufletului meu atunci când rătăcesc din cauza celor grele ce mă încearcă. Luminează Tu întunericul ce s-a abătut asupra mea și stinge focul suferinței ce arde și îmi fură fericirea. Învrednicește-mă cu curaj și întărește-mă în credință, ca să pot învinge teama ce uneori mă cuprinde și care mă împietrește și nu mă lasă să merg mai departe pe drumul meu. Învață-mă cum să accept cu inima deschisă și cu nădejde tot ceea ce mi-e dat să trăiesc în această viață, fie că sunt ele înspre bucurie sau înspre încercare. Învață-mă că toate au rostul lor și toate sunt înspre mântuirea mea. Învață-mă să trec peste necazuri și peste pierderi fără să mă clintesc în credința mea, ci știind că Tu veghezi asupra mea, Măicuță Fecioară, născătoare de Duh Sfânt. Și povățuiește-mă ca mulțumire să îi pot aduce Fiului Tău pentru tot ce mi-a dat și pentru tot ce mi-a luat. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Maică Sfântă, născătoare de Dumnezeu Fecioară, cea ce ai purtat în pântece pe Mântuitorul Lumii, cea ce prin tine s-a pogorât Domnul nostru Iisus Hristos printre cei păcătoși și i-a izbăvit pe aceștia de întunericul păcatului. Cea ce ai fost alături de Dumnezeu Fiul în călătoria sa pe pământ și ai primit mărturie vie despre învierea sa. Însă-ți și acum, Fecioară, stăpână peste toate puterile îngerești, fă Tu lumină în gândul și în mintea mea. Îndreaptă-mi năravul într-o credință, într-o hărnicie, într-o iubire și iertare. Întărește-mi cugetul, stinge focul patimilor mele și arată-mi cum pot să devin un om mai bun, mai îngăduitor, mai înțelegător și mai de nădejde. Și dăruiește-mi cumpătare și cumințenie pentru a trăi numai în cuvântul Fiului Tău și fără a mă depărta de la drumul Său. Căci binecuvântată ești Tu între oameni și în veci cinstit e rodul pântecelui Tău. Și în Tine îmi pun credință că mă vei asculta și că mi vei împlini rugăciunea. Amin.